și bine ați revenit din nou pe canalul meu. În acest video învățăm și ne distrăm cu 8 TV show-uri. Și vom începe cu Interior Design Master with Alan Carr. Maestrii de design interior este un serial de televiziune britanic în care ne prezintă mai multe persoane care sunt alese și care sunt puse la o competiție. Această competiție constă în efectuarea a două echipe la început din cei prezenți la concurs și le sunt oferite diferite case, locuri, spre exemplu saloane, cafenele, magazine, în care aceștia trebuie să redecoreze spațiul. Și treptat aceștia sunt aleși cei mai buni și câțiva pleacă de fiecare dată. În fiecare episod pleacă câte unul. Mi s-a părut foarte interesant procesul în care aceștia au gândit transformarea acelui loc și cum au transformat acel loc. Dacă doriți să vă construiți voi propria casă, nu zic că acesta ajută gata, știți, să vă redecorați voi casa, însă vă poate oferi o sclipire, vă poate ajuta în redecorarea unor spații din interiorul casei. Mi-a plăcut foarte mult, deoarece este o competiție și aceștia mereu au încercat să facă să fie cât mai frumos fiecare spațiu în parte, iar la final aceștia câștigă și un premiu în valoarea banilor și un proiect pe care pot să îl amenajeze. Cel de-al doilea TV show este Get Organized with Home Edit. Este foarte amuzant acest serial, deoarece sunt două tipe care au o echipă și în fiecare episod merg la o celebritate și la o familie normală ca să le organizeze ori o cameră, ori un dressing, în funcție de fiecare ce doresc, ori un birou, și ne arată procesul prin care acestea organizează lucrurile în dulap și nu numai. Mi s-a părut într-un fel educațional, deoarece poți lua tipsuri prin care să îți organizezi și lucrurile tale în bucătărie, în dormitor, oriunde, într-un dulap, mult mai eficient, ca să ai loc de mai multe lucruri. Este și amuzant, însă este și educațional acest serial, de aceea m-am gândit să vi-l prezint și vouă. Cel de-al treilea serial este $1 Million Beach House. Este foarte interesant, deoarece este un grup de agenți tineri de imobiliare care au listări de case de milioane de dolari. Mi-a plăcut foarte mult la acest serial este povestea din spatele fiecărei clădiri pe care o oferă proprietarii. Este foarte interesant să vezi procesul prin care aceștia au ajuns la construirea acelor case superbe. Îmi plac foarte mult lucrurile de genul, deoarece noi ne-am decis să ne construim propria casă și atunci cumva pot să iau o idee de aici, o idee de acolo, nu că vai, o să ne construim noi de milioane de dolari casă, nu acest lucru este important, ci ideea de a vedea lucrurile dintr-un alt punct de vedere, de a vedea cum construiesc alții, cum gândesc alții, de ce au gândit în felul ăla. Este absolut superb fiecare casă și pe lângă toate acestea veți avea și puțin suspans, deoarece între agenții imobiliari vor fi mereu discuții, însă te va capta cu siguranță și îți va plăcea să vezi toată povestea pe ansamblu. Serialul numărul 4, Vând apusuri de soare, Selling Sunset. Este un serial tot așa cu case imobiliare care se învârte în jurul agenției imobiliare Oppenheim, fiind o firmă de imobiliare din Los Angeles. Agenții imobiliari sunt doar fete tinere, foarte frumoase și ne prezintă cum acestea vând case, tot așa ca în serialul anterior vom vedea niște case absolut superbe, însă ce ne oferă acest serial în plus este și viața personală a fetelor din agenție. Este suspans, intrigă, dragoste, este absolut senzațional, nu știu, m-a atras foarte tare acest serial, toată intriga dintre fete, însă ce m-a atras în mod special sunt absolut casele divine pe care ne sunt prezentate. Nu vă puteți, nu știu, parcă nu mi-am putut imagina asemenea superbități.
este absolut divin. Unele persoane construiesc niște case la care noi nici măcar nu ne gândim. De aceea vom trece la următorul serial care ne prezintă în fiecare episod niște case unice, iar numele serialului este The World's Most Extraordinary Homes. Este un serial absolut super. În fiecare episod se povestește atât cu arhitectul cât și cu proprietarul casei, cum au gândit-o în felul ăla, de ce au gândit-o așa. Sunt case prezentate care sunt construite subteran, în copaci, pe stâncă, lângă apă, deci în locuri în care este foarte greu de imaginat că o casă ar putea fi construită între copaci. Era o casă la un moment dat care era construită absolut între copaci, nu au distrus niciun copac, ci casa a fost construită în așa fel încât să se încadreze în acel mediu. Altă casă a fost construită care nici măcar nu-ți imaginezi că în spatele acelui perete de la stradă este o casă absolut superbă. În prima serie ne sunt prezentate case care sunt construite în locuri cam imposibil de construit, în locuri foarte interesate, cum vă spuneam, între copaci, lângă o stâncă sau lângă alte lucruri imposibil de imaginat, iar în cea de-a doua serie ne sunt prezentate casele în funcție de orașe, de țări, în funcție de zonă, de dacă este umiditate, cum au construit-o ca să nu afecteze casa, în deșert, în o multitudine de locuri imposibil de imaginat că ar fi putut construi o casă care să fie și durabilă și în care familia să trăiască fericit. De asemenea, veți vedea tot procesul care a dus la construirea acelei case, câți bani s-au investit și cum au gândit fiecare casă în parte. Este absolut senzațional, mi-a plăcut foarte mult, îmi plac foarte mult acest gen de seriale, deoarece din fiecare iei câte puțin și înveți câte puțin, ca să te ajute în viitorul tău în caz că dorești să îți construiești o casă și nu numai, dacă îți place să vizionezi frumosul și să încerci să-ți aduci o schimbare în casa în care locuiești în momentul de față. Serialul numărul 6, My Next Guest Needs No Introduction. Următorul meu invitat nu are nevoie de o introducere. Este prezentată de David Letterman. În fiecare episod este un nou invitat. Ceea ce mi-a plăcut foarte mult la acest serial este faptul că înveți procesul prin care unele celebrități au ajuns să fie atât de cunoscute în întreaga lume, lupta pe care au adus-o, deoarece în viață nu totul este ușor. Trebuie să lupți pentru ceea ce îți dorești și să crezi în tine foarte mult. Aceste lucruri m-au învățat acest serial, mi-a plăcut foarte mult, este într-un fel și comic, într-un fel este și educațional, cel puțin din punctul meu de vedere, deoarece afli mai multe detalii, mai multe dedesubturi a fiecărei celebrități și înveți că nu totul este perfect în viață, fiecare avem defecte, însă important este să mergem mai departe și să luptăm pentru ceea ce ne place, ca să ajungem exact acolo unde am visat noi să ajungem. Serialul cu numărul 7 este Next in Fashion, este un serial absolut captivant. M-a făcut să fiu foarte curioasă ce se întâmplă și în următorul episod, de fiecare dată. Este un serial în care sunt adunați din toată lumea designer de haine de modă și este un concurs în care aceștia trebuie să facă haine în funcție de tema pe care le este oferită. Iar la finalul fiecărui episod va fi o prezentare de modă în care va fi invitat un designer, iar aceștia vor decide care va fi pe primul loc și care va trebui să părăsească competiția. La început sunt în echipă de câte doi, iar la final, desigur, va rămâne fiecare individual. Competiția este foarte interesantă, deoarece poți să trăiești și tu acolo intriga cu persoanele
cu participanții, însă desigur poți să înveți și idei de modă, aș putea să spun, cum gândesc fiecare model pe care îl realizează. Mi-a plăcut foarte mult, este foarte așa entertainment și desigur la final câștigătorul va avea un cec de $250.000 și desigur va putea să își expună pe Net-a-Porter noua colecție. Este foarte interesant, te ține mereu în suspans, o să începi să ai preferați, e supărat dacă aceștia pleacă sau dacă nu câștigă și este așa foarte captivant, mi-a plăcut foarte mult. Și ultimul serial, numărul 8, Too Hot to Handle, prea fierbinte de manevrat, este un reality show în care sunt duși pe insulă mai multe persoane, băieți și fete care sunt foarte sexy, au corpurile foarte sculptate, fetele foarte provocatoare. Prezentatorul este un asistent virtual pe nume Lana, care îi ghidează pe aceștia în jocuri. Spre exemplu, la început le spune că regula numărul 1 este să nu întrețină relații sexuale timp de 4 săptămâni. Dacă reușești să facă acest lucru, la final concurenții vor primi $100.000. Însă, desigur, acest lucru nu se va întâmpla, deoarece se vor forma cupluri, vor deveni foarte provocatori unii cu alții și va fi tot mai greu să se stăpânească. Vor fi intrigi, vor fi certuri, vor fi momente de pasiune. Este un reality show foarte captivant de asemenea, deoarece te ține acolo, ești foarte curios ce o să se întâmple cu personajele și în următorul episod. Mi-a plăcut mult, deoarece este cumva un serial, un reality show de amuzament din punctul meu de vedere. Ceea ce este și interesant este că ne-a arătat și după ce s-a întâmplat cu persoanele care au participat la acest reality show, dacă au rămas în continuare împreună sau nu. Este foarte amuzant, dacă doriți să vă relaxați și în același timp să vă și amuzați, acesta este serialul ideal. Sper că v-a plăcut și aceste 8 reality show-uri. Dacă v-a plăcut acest gen de video, nu uitați să îmi dați un like, să apăsați clopoțelul de notificare și subscribe și dacă ați văzut și voi și alte reality show-uri pe care eu nu le-am prezentat astăzi, nu ezitați să lăsați în comentariu numele reality show-ului și ne vedem vinerea viitoare cu alte videoclipuri. V-am pupat, pa, pa!